Frumoși mei tauri, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iulie. Mi-am făcut de cap și eu și am dispărut 2 săptămâni fără să vă spun absolut nimic, dar m-am întors. Aia e, n-am ce să comentez, n-am scuze. Da, între căldură, între ultima intervenție pe care am avut-o la stomatolog, între faptul că am avut musafiri, căldura care nu te lasă să ai chef de absolut nimic, e bine, na, aia e, n-am ce să mai zic în apărarea mea. Începem, hai să vedem, scoatem 3 mesaje și vedem cam ce vor să ne transmită pentru voi, dragi mei, în această perioadă. Avem verbul creator, lăsăm așa, am uitat că trebuie să le pun pe dos și apoi le vom lua, acum l-am văzut pe primul, aia e. Mesajul principal, aș spune, este exprimare emoțională. La tauri, mesajele bonus se concentrează sau se centrează, din câte vedem, pe a vorbi. Poate că este momentul să spui anumite lucruri așa, fără mască, da? Fără să mai ții cont de imaginea pe care o ai construit-o în legătură cu tine. E ca și cum până acum nu ți-ai dat voie să spui, dacă ai vrut să înjuri pe cineva, că nu știu, așa, nu că așa vroiai tu să o faci, nu că așa vroiai tu, ci pentru că merita să înjuri persoana respectivă, ei bine, te-ai abținut, iar aici e vorba despre nu. Mesajul este ăsta, exprimă-te din suflet, domne, lasă măscuța, dacă îți vine să înjuri, înjură, dacă îți vine să spui lucruri frumoase, spune, nu te abține, nu te ascunde, da? Cam asta este, aș spune, într-un fel sau altul, îndemnul acestui mesaj. Ei bine, așa cum l-am văzut, acest prim mesaj este verbul creator. E ca și cum totul se creează cu prima oară a fost cuvântul, nu? E momentul să începi să spui ca să poți să creezi altceva în viața ta. Dacă tu vrei altceva decât trăiești în momentul de față sau decât ai trăit până în momentul de față, e momentul să începi să-ți activezi chakra gâtului care vorbește despre a comunica, da? Hai să vedem la ce se referă, cam ce ar trebui tu să spui. Să spui lucrurile altfel. Altfel decât ca până acum. Taurul are un soi de... Bine, acum eu vorbesc un pic subiectiv despre taur, pentru că știți, am tot spus aici că sunt căsătorită cu un taur și îl cunosc de 34 de ani, așadar, deci aici vorbim despre... Taurul este o persoană serioasă. Vreau să fac o mică paranteză. Am insistat dintotdeauna, de câte ori am vorbit despre zodii, nici o persoană, toate persoanele din aceeași zodie nu au cum să fie la fel. Însă, eu vorbesc arhetipal. Din punct de vedere arhetipal, taurul reprezintă ca energie o energie serioasă, matură, bazată pe construcție, bazată pe realism, este o persoană de cuvânt, ce zice aia face, da? Arhetipal vorbind, taurul încarnează toate aceste, hai să le numim cuvinte cheie, da? Atât de multă seriozitate, atât de multă corectitudine, atât de multă bătrânețe în interiorul tău, e ca și cum se spune că nu mai acest lucru trebuie, această atitudine, acest mod de a fi trebuie schimbat. Da? Roata norocului. Dacă până acum
ceea ce tu ai trăit cu ajutorul între ghilimele, acestei atitudini ale tale de corectitudine, seriozitate, maturitate, ai dat dovadă de tot felul de lucruri din astea atât de, nu știu, serioase, tot ce ai construit poate că nu ți-a servit la mare lucru, nu ți-a fost de folos atât de mult, pentru că Roata Norocului este o carte, o energie care vine și așa îți dă, te pune cu sus în jos. Ți-a mers bine o perioadă și după aia imediat dintr-o dată s-au schimbat lucrurile, da? Și tot ceea ce tu ai creat din această stare de seriozitate și corectitudine cumva s-a dus pe apa sâmbetei. E bine, acum, ca să creezi ceva nou, e momentul să schimbi această manieră de a fi. Trebuie să faci lucrurile, nu neapărat total diferit, însă mai altfel. Trebuie să începi să te readaptezi, un soi de restart sau un soi de refresh, îmi vine să spun, refresh ca la un laptop. Trebuie să te reînnoiești. Aici este o atitudine învechită, este o atitudine mult prea antică, aș spune, sau dacă, ca să nu fiu atât de, nu știu, dură, atitudine mult prea ca la carte, să zicem așa. E momentul să te readaptezi. Dacă tu vrei să creezi altceva, e momentul să începi să-ți spui ție că ai nevoie să faci niște schimbări. Acum, cum am spus, niciun taur nu e ca celălalt. Dacă tu nu ești o persoană serioasă, aici trebuie să integrezi această seriozitate. Dacă vorbim despre unii tauri, pentru că taurul, arhetipal vorbind, vorbește despre plăcere, despre hedonism, despre senzualitate, despre toate lucrurile astea așa legate de sex, aș spune plăcere, tot ce îi dă plăcere, nu neapărat doar despre sex. Taurul se află pe axa Taur-Scorpion, așadar aici vorbim despre sex, bineînțeles, viață cu toate tipurile de plăcere, da? Dacă până acum ți-ai trăit viața doar din punct de vedere al plăcerilor personale, fie că au fost plăceri de mâncare, plăceri de confort, să fie lux, confort, curățenie și așa mai departe. Dacă a fost doar această plăcere hedonistă, da, de sex bun, persoane sexy, totul frumos, totul să fie perfect, ca un soi de zeitate din asta căruia trebuia să-i vină totul așa cum el dorea, e bine, aici e vorba despre, e momentul să începi să faci schimbări și să devii o persoană matură, ai crescut, da? Ai crescut, ai trecut prin roata vieții, te-a tot dus, te-a învârtit, te-a urcat, te-a coborât. E momentul să începi să tratezi lucrurile cu seriozitate, cu maturitate, persoanele să le tratezi cum trebuie și să începi să devii adultul responsabil. Da? Da, cam asta e a doua variantă. Un alt mesaj, avem rezistență. Da, taurul este un arhetip extrem de rezistent, rezistă la orice, rezistent la
E tăbăcit așa cumva taurul, da? Rezistă la orice. Rezistă la critică, rezistă la bârfe, rezistă la certuri, rezistă în relații toxice, rezistă în familii toxice, rezistă... are o rezistență extraordinară. Hai să vedem la ce se referă acest mesaj. 3 de cupe, ok. Și 6 de bâte. Aici o chestie de plăcere, mie vine să spun. Unii dintre voi vă place adrenalina. Da. Unii dintre voi vă place. Vai, ce urât a sunat. Unora dintre voi vă place adrenalina. Avem aici imaginea unui anturaj, da? Prieteni. Unui anturaj care vă... Nu știu dacă neapărat ar fi corect să spun că vă gâdilă ego-ul. Poate că sunt anturaje de genul, nu știu, băieții cu care ies la băute și, băi, petrecem super mișto împreună. Nu, știu că nu e ok pentru mine, că nu sunt așa, anturajul ăsta știu că nu e ok pentru mine, dar nu pot să rezist, domne, să mă rup de ei. E ceva aici, un soi de plăcere păcătoasă care îi face pe unii tauri, bineînțeles, aceștia care vă regăsiți în această variantă, vă face să rezistați, să depuneți rezistență, pardon, celora. Adică mai pe românește vă certați cu cei care vă zic scapă dracu de anturajele astea pentru că te duc la pierzanie și tu nu și nu, că eu nu pot, că sunt prietenii mei, că îi cunosc din totdeauna, că eu mă simt bine cu ei, e un soi de plăcere păcătoasă aici. Acum, na, ce să zic, pentru voi este valabilă a doua variantă pe care am spus-o mai devreme, care e momentul să faceți schimbări, să vă maturizați. Uitați-vă puțin la voi și vedeți ce anturaje vă sunt sănătoase și ce nu. Nu este, da? Aici degeaba vă certați cu lumea care vă zice că nu sunteți în anturaje bune. Na. Acum, pentru cei din prima variantă în care aici e momentul să faceți schimbări, să nu mai fiți atât de serioși, aici e vorba despre ok. Poate că îți este sau vă este foarte greu să vă rupeți propria paradigmă, pentru că rezistența înseamnă, bă, eu sunt căpos, sunt dur, da? Și taurul este arhetipul căpoșeniei, cum îmi place mie să zic. Dacă sunt o persoană serioasă, cum, Doamne iartă-mă, vrei tu să mă faci pe mine să cred că trebuie să mă schimb? Eu sunt o persoană serioasă și trebuie să dau dovadă de seriozitate. Cam asta ar fi ceea ce mi-ar răspunde un taur așa căpos și foarte serios, dar cu foarte mari, hai să le numim așa, concepții de genul ăsta foarte învechite, da? Cum îmi spui tu mie, da? Asta e rezistența pe care o depune un taur de genul ăsta. Cum îmi spui tu mie că trebuie să fiu eu mai optimist, că trebuie să fiu eu mai viteaz, că trebuie să fiu eu mai curajos, eu la vârsta mea, pentru că aici putem să vorbim despre persoane peste 60 de ani, da? Și știu că pe acest canal sunt multe persoane cu o vârstă respectabilă care mă urmăresc, însă nu neapărat vorbim doar despre persoane de la 60 de ani în sus, ce vorbim despre persoane care sunt mature de când s-au născut, habar n-am. Da? Deci de la 15 ani poate că ai fost o persoană foarte corectă, adultă și matură, dar ok, tu când îți vei trăi viața, tu mai știi ce e aia o distracție, tu mai știi ce e aia o cucerire, tu mai știi ce e aia o aventură, tu mai știi ce e aia să simți foc și vitalitate și viață, sau ești doar așa o chestie care sobră,
dacă nu mi ieșea cuvântul. Ești doar sobrietate. Ce faci? Câți ani ai? 150 de ani? Aici nu, aici vorbim despre persoane care au impresia că dacă au o anumită vârstă, inclusiv, dom'le, dacă am peste 35 de ani, eu trebuie să dau dovadă doar de seriozitate și cap pe umeri și responsabilitate și, da, ok, și restul vieții, cum o trăiești? Pentru că asta înseamnă, uite, hai să vedem diferența dintre cum arată cărțile astea, cât de colorate sunt și cât e de colorată asta. Uite, pune-le așa în oglindă, uite-te la ele și compară. De ce reziști? De ce te încăpățânezi să fii doar sobru și gri și să vezi doar ca un cal, da? Și nu vrei să vezi că viața are și... În viață avem nevoie și de râsete, de voie bună, de prieteni, de ieșit în oraș, de bă, mă îmbăt odată, de ce nu? De ce să nu-mi dau voie să fac și lucruri ieșite din comun pentru mine? Dacă toată viața mea am trăit așa foarte serioasă, normal că sunt ieșite din comun. Poate că e complicat pentru unii dintre voi, dar misterul sau, hai să zicem așa, misterul sau mesajele acestor cărți sunt, da, nu o să fie ușor să ieși de aici, dar încet introduci schimbări, da? Și totul pleacă de la ce? De la a spune lucrurile altfel sau a-ți spune ție altceva, da? A-ți spune ceva de genul, viața nu e doar despre muncă, casă, copii, nevastă sau bărbați sau habar n-am, averi sau că asta e tipic taurin. Nu, este și despre râsete, voie bună, din când în când o distracție, o beție, de ce nu, din când în când lucruri ieșite din comun. Aici avem imaginea celui cu capul sus, chiar dacă face tâmpenii și trăznăi, de exemplu, cum am dat exemplu cu băutura, mă duc, mă îmbăt într-o seară. Băi, chiar dacă o fac, eu tot cu capul sus sunt pentru că aia e, m-am îmbătat și o seară. Ce problemă e, îți dai seama. Deci aici e nevoie să rupi niște bariere de rezistență pe care tu le ai în interiorul tău, nu neapărat doar pentru că ești căpos, ci pentru că așa sau hai să le numim, sau împietrit cumva în tine, da? Dar e momentul să ai curaj să introduci în viața ta și plăcere cu adevărat, nu doar această plăcere, nu știu, antică și de demult. Al treilea mesaj este responsabilitate. Da, interesant. Hai să vedem cu ce vine. Ok, s-a întors doamna regină de monede, am văzut-o aici și avem împăratul, wow! Acum, dragii mei, pentru cei din varianta cu hedonismul, cum am zis mai devreme, și cu anturajele astea de care nu vreți să scăpați unii dintre voi, aici e vorba despre, ok, dacă ți se cere aici responsabilitate, seriozitate, maturitate, adultizare, aici e vorba despre, ok, care crezi că este, sau nu știu, dar aș întreba altfel, crezi că fiecare dintre noi suntem responsabili de ceea ce trăim și ceea ce facem? Dacă da, care este responsabilitatea ta în a deveni o persoană structurată cu adevărat? Care crezi că e responsabilitatea ta? Sau nu crezi că e responsabilitatea ta să dai dovadă de soliditate, de seriozitate și de structură? Nu crezi că e momentul să începi să-ți asumi faptul că aici avem
imaginea familiei, da? Deci avem o persoană familistă sau o persoană, pardon, care are familie. Nu crezi că e momentul să nu mai fie atât de... Împăratul pe negativ poate să fie tiranic. Și dacă aici vorbim despre nu mă las eu de anturajele mele, poate să-mi zică mie nevastă mea ce vrea ea sau să-mi zică bărbatul meu ce vrea el, eu fetele mele, eu cu ele mereu până în pânzele albe mergem, facem, nu îmi spui tu mie ce să fac, aici avem tiranie cu pumnul în masă, da? Deci, imaginea este asta. Nu crezi că este responsabilitatea ta să începi să schimbi lucrurile și să începi să dai odată dovadă de susținere a familiei și de structură? Sau când o să-ți asumi responsabilitatea pentru relația pe care o ai, pentru partenera pe care o ai, pentru familia pe care ai construit-o, cică? Când o să faci aceste lucruri? Pentru cei care sunteți extrem de responsabili aici, de serioși, ești o bază sau ești un stâlp și o bază în relația ta, în familia ta, ești cel care cară totul pe umerii lui. Aici avem imaginea generozității cu regina de monede. Știți că mie îmi place să spun în anumite momente că este imaginea mamei răniților. Chiar crezi că tu ești responsabil, unicul responsabil, da? Unica responsabilă de familia ta, de relația ta, de partenerul tău, de jobul tău, de afacerea ta? Tu crezi că ești unicul responsabil? Nu totul trebuie să fie doar pe umerii tăi. Și aici mă întorc înapoi la această primă carte pe care am văzut-o. Nu totul. Da? Măscuțele astea pe care ți le pui sau le-ai pus până acum, că acum e momentul să începi să le dai jos. Da? Și să începi să spui că nu mai poți. Aici avem putere foarte mare. Rezistență, avem mesaj de rezistență. Cât crezi că vei mai rezista până vei colapsa, de exemplu? Cât crezi că vei mai rezista să duci pe umerii tăi această viață structurată sau această afacere sau nu contează despre ce vorbim aici, fiecare, luați mesajele unde credeți că vi se potrivesc. Dar până când crezi că vei mai putea, fără să ai și un pic de plăcere de asta păcătoasă, cum am zis pentru cealaltă variantă? Când vei deveni un pic mai hedonist și să începi să introduci în viața ta cu adevărat plăcerea și nu doar responsabilitatea, structura, banii, siguranța? Când vei face aceste lucruri? Când te vei bucura și de altceva, nu doar de asta? Când vei mai delega din responsabilități și celui de lângă tine sau celorlalți, de la job sau din afacere sau, da? Când vei începe să spui din suflet ce simți și ce nevoie ai? Pentru că împăratul este o persoană care stă, vedem aici că stă pe un tron de piatră. Este îmbrăcat cu o armură pe dedesubtul acestor haine roșii, da, acestei mantii roșii și arată cât de
rece și rigidă este această persoană și cât de dură este. Când vei da această armură jos, când te vei ridica de pe acel tron rigid și vei spune din suflet că nu mai poți, că vrei altceva, că te-ai săturat să fii doar tu cel care face lucrurile, că nu ai niciun fel de plăcere în viața ta decât asta de a susține. Dar totul ține de noi, totul ține de tine, dragă Taur, pentru că tu refuzi cumva aici să te despletești sau să te dezlegi și să începi să introduci în viața ta această plăcere păcătoasă, să zicem, de a te bucura și de alte lucruri în această viață, nu doar de casă, masă, nevastă, copii sau bărbat și așa mai departe. Da, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!